Cu ajutorul lui Dumnezeu o să parcurgem împreună câteva minute, mai exact aproximativ 30 de minute. Sper să nu depășesc acest timp. Și o să discutăm despre un program deosebit de important, un studiu foarte interesant despre apă și importanța ei. Personal, sper, dacă sunt persoane care nu sunt convinse de importanța apei și nu au pus mare preț pe apă, sper că la sfârșitul acestui mic studiu despre apă să prețuiască mai mult acest lichid și să, ori de câte ori vede un izvor de apă, să-i mulțumească lui Dumnezeu pentru el. De asemenea, vreau să-mi răscumpăr cumva propriile greșeli și propria ignoranță. Nu am dat importanță apei, dar după ce am studiat acest subiect, m-am hotărât nu doar să pun în practică ceea ce am învățat, ci să-i ajut și pe alții să își dea seama de importanța apei. Așadar, o să vă prezint în continuare ce cuprinde tema noastră. Apa, informații generale, apa în raport cu organismul uman, funcțiile apei în organism, câtă apă să bem, când se bea apa, cum să fie apa de băut și bibliografie. Suntem la Borsec. Știți care este sloganul celor de la apele minerale Borsec? Borsec și continuați noastră. Izvor de sănătate. Așa-i? Borsec, dacă ați văzut sau ați ascultat vreun slogan publicitar. Borsec, izvor de sănătate. Hai să vedem ce-i cu izvorul ăsta de sănătate. Apa, informații generale. Pe planetă se găsesc circa 1340 milioane kilometri cub de apă, din care 96,95% apă sărată și doar aproximativ 3% apă dulce. Se poate afla în natură sub 3 forme de agregare: lichid, solid și gazos. Se încălzește cel mai greu și cedează căldura cel mai greu. Este o proprietate extraordinară a apei. Este cea mai răspândită substanță compusă de pe planetă. Este un solvent excelent, unul dintre cei mai buni solvenți. Este atât de fluidă și mobilă, încât poate circula prin cele mai fine capilare. Absorpția ei la nivelul organismului începe chiar din gură. Și acum o să vedem câteva date despre apă și organismul uman. Proporția apei din organism: 80% la fetus, 75% la nou-născut, între 65 și 70% la adult și 58% la vârstnici. Observați că odată cu trecerea anilor, realmente ne uscăm. Cantitatea de apă din organism scade. În legătură cu câteva organe din corpul nostru, creierul conține 80-90% apă. Mușchiul scheletic 65-70%, iar osul conține 25-30% apă. Cu cât un organ are un metabolism mai intens, și proporția de apă a organului respectiv va fi mai mare. Și de asemenea, ca și o curiozitate, în rinichi, în fiecare zi, se filtrează circa 330 de litri de sânge, în care se găsesc 180 de litri de apă. Vă dați seama ce capacitate de filtrare are rinichiul. Funcțiile apei în organism. Cu ce ne ajută apa asta? E așa de important. Este cel mai bun solvent din corpul nostru. Și vom vedea mai târziu ce anume dizolvă apa.
Orice reacție chimică din corpul nostru are loc în mediul apos. Deci orice reacție chimică are loc în raport cu apa. Dacă nu există apă, nu poate să existe nicio reacție chimică. Toate secrețiile din corpul nostru conțin apă. Toate, absolut toate. Așadar, dacă nu ar fi apă în corpul nostru, nu am mai putea vedea, nu am mai putea vorbi, nu am mai putea mânca și așa mai departe. Mergem mai departe. Substanță antișoc. În zona cartilajului articular avem os, cartilaj articular și o zonă cu lichid, apoi din nou cartilaj articular și din nou os. Dacă nu am avea această pungă de apă, oasele s-ar freca între ele, iar mișcările ar fi practic imposibil de făcut. Reglează temperatura corpului. Și, nu în ultimul rând, purifică organismul. Dacă nu consumăm suficientă apă, în urma arderilor care se produc în organism, există anumite substanțe toxice care se vor acumula în sânge, de la sânge vor merge la rinichi, formând pietre. Filtrul renal, dacă nu este bine spălat cu apă, rinichii se vor bloca, vor apărea infecții urinare de asemenea și binele cunoscute constipații. Poate că ne este jenă să vorbim despre acest subiect, dar vă spun că o largă majoritate de oameni se confruntă cu această problemă și viața este practic un chin. Nu mai te bucuri de viață dacă ai această problemă. Și poate să fie foarte ușor rezolvată dacă consumăm apă. Mergem mai departe. Câtă apă să bem? Asta este una din întrebările importante la care dorim să răspundem. Nu putem să spunem o cantitate fixă de apă pe care trebuie să o bem zi de zi, ci aceasta depinde de mai mulți factori. Și anume, temperatura mediului ambient. Dacă afară sau unde ne aflăm este cald, avem nevoie de mai multă apă. Acum am comis o greșeală, vă rog să mă iertați, trebuia să am un bidon cu apă aici. Pentru că trebuie să consumăm apă dacă este cald. Deci trebuie să hidratăm permanent organismul și vom vedea de ce este important acest lucru. În funcție de intensitatea efortului fizic sau intelectual. Dacă facem efort fizic mai mult, trebuie să consumăm mai multă apă, dar dacă facem efort fizic mai puțin, trebuie să consumăm mai puțină apă. De asemenea și intelectual. Dacă avem examene, trebuie să consumăm mai multă apă, da? Și dacă nu, mai puțină are nevoie organismul. În funcție de starea de boală sau de sănătate. În general, vorbind ca limite extreme, între 2,5 și 5 litri de apă pe zi. Aceasta este cantitatea pe care trebuie să o consume fiecare persoană, zi de zi. Apa se bea, nu se gustă. Nu luăm o gură de apă, o înghițitură și gata, am băut apă. Apa se bea, nu se gustă. Luăm 15-20 de înghițituri per o dată. Da? 15-20 de înghițituri. Nu luăm o înghițitură, nu ne luăm o sticlă cât de mică, de 200 de ml sau 250 de ml și zicem că ne-am hidratat, domnule, am băut apă. Băim o gură, gata, m-am hidratat. Nu. Deci, mare atenție. Deci trebuie să bem apă. Testul suficienței consumului de lichide egal urină incoloră și inodoră permanent. Dacă o persoană, pe parcursul unei zile călduroase de vară, să zicem, a făcut un efort fizic intens și a consumat 5 litri de apă, dar urina este colorată și miroase, nu a consumat destulă apă. Da? Deci testul
pentru un consum de apă corect pentru organism este acesta. Și organismul ne anunță și ne informează foarte bine dacă ne-am hidratat corect, dacă am băut suficient apă sau nu. Mergem mai departe. Acum, mare atenție! Cine nu a fost obișnuit să consume 2,5 litri de apă pe zi și acum auzind, domnule, trebuie, a spus cineva, mă numesc Lucian pentru cei care nu au fost aseară, a spus Lucian că trebuie să consumăm 2 litri, între 2,5 și 5 litri de apă. Gata, de mâine iau bidonul de 2,5 de apă și îl beau. Mare atenție la acest lucru. Dacă nu am fost obișnuit să consumăm 2 litri de apă pe zi, cel puțin, trebuie să creștem această cantitate lent și progresiv. Dacă cineva a fost obișnuit să consume un pahar cu apă odată la 3 zile, în următoarea perioadă va consuma un pahar la 2 zile, apoi un pahar la o zi și apoi tot așa, în 14-21 de zile va ajunge să consume cantitatea suficientă de apă. Nu dintr-o dată, pentru că riscați alte probleme majore de sănătate, cum ar fi să vă pleznească un vas de sânge la creier sau alte probleme. Pentru că corpul va reține cantitatea de apă pe care i-o dați imediat. El nu știe că dumneavoastră ați fost rău intenționat când nu ați consumat apă. El crede că astea au fost condițiile și atunci el își ia mecanisme, își face niște mecanisme de apărare pentru că el crede că dumneavoastră sunteți bine intenționat și zice, astea sunt condițiile, trebuie să supraviețuiesc. Creierul emite un hormon care reține apa în organism ca să supraviețuiască cu o cantitate mică de lichide și apoi noi când îi turnăm o cantitate mare de lichide, el nu știe care-i treaba, ce s-a întâmplat și atunci riscăm probleme foarte mari. Bun. Haideți să aflăm acum efectele consumului redus de apă. Și dacă nu beau, ce se întâmplă? Ce, mor? Nu a murit nimeni. Uite, mama nu știu de cât timp nu a băut apă, n-a murit, nu văd nimeni. Nu a murit nimeni. Care e problema? Hai să vedem. Care este problema? Organismul se încarcă cu deșeuri, mizerie. Sângele, după cum știm, este mijlocul prin care substanțele nutritive și oxigenul ajung la celule. Și de acolo le descarcă, nutrienții și oxigenul descarcă la celule, celulele dă înapoi sângelui diferite substanțe toxice din metabolism. Și dacă nu bem suficientă apă în care aceste substanțe toxice să se dizolve și apoi să se elimine, după cum spuneam, apa este cel mai bun solvent în care se dizolvă, practic, substanțele toxice din organismul nostru și sunt eliminate, atunci aceste deșeuri, mizerii, sunt reținute în corpul nostru și ne intoxică. Sângele se îngroașă, circulația devine mai greoaie, inima trebuie să lucreze mai mult și de aici toată pleiada de probleme. Apare litiază renală, după cum spuneam, pietre la rinichi, infecții urinare, constipație, hemoroizi, pentru că neavând suficientă apă, corpul încearcă din răzputeri, din toate sursele, să-și extragă apa necesară. Are loc îmbătrânirea întregului organism. Așadar, dacă doriți să îmbătrâniți repede, nu consumați apă. Dacă vreți să îmbătrâniți repede, nu consumați. Să nu cumva să puneți vreo gură de apă. Mare atenție acum pentru doamne și domnișoare, că ele sunt mai, știu eu din câte am auzit, sunt mai interesate de așa ceva. Vei avea nevoie de creme hidratante și alte tipuri de creme, fond de ten și așa, mai știți dumneavoastră, pentru ca pielea să arate bine. După cum știm, doamnele și domnișoarele sunt mai frumoase decât noi, bărbații, și vor să rămână așa, dar prin alte mijloace. Dacă vreți, doamnelor și domnișoarelor, să rămâneți frumoase, nu folosiți creme hidratante, ci mai degrabă hidratați-vă. Da?
Mai degrabă hidratați-vă. Pentru că veți avea un ten de invidiat dacă consumați suficientă apă. Pentru că pielea, dacă aplicăm o cremă hidratantă, se va hidrata doar primele 2 straturi de piele, dar dacă bem apă, nu se va hidrata doar primele 2, ci această hidratare va pleca din interior spre exterior. O să vedem imediat un exemplu interesant. Încă ceva în legătură cu pietrele la rinichi. Dacă consumăm 2 litri de apă pe zi, avem șansă 2% să facem pietre la rinichi. Dacă reducem consumul la 1,5 litri, șansele de a face această boală este de 5-7%. Dacă reducem și mai mult 1 litru, șansele cresc considerabil. Și mai mult, nu mai vorbim. Deci aproape sigur faci aceasta. Așa. După cum spuneam despre tenul sănătos, de ce să dai și bani și să nu te hidratezi corect, când ai posibilitatea aceasta foarte simplă și ușoară să arăți frumos, să ai un ten de invidiat, doar consumând apă. Scade capacitatea de concentrare psihică. După cum vă spuneam, creierul este alcătuit din aproximativ 85% apă. Dacă noi nu ne hidratăm, creierul nu mai funcționează corect. Așadar, dacă participați la o slujbă religioasă sau de oricare ar fi, și pastorul, preotul sau cine prezintă acolo, și nu înțelegeți mesajul, ori dumnealui nu a consumat suficient apă așa încât să fie clar, să prezinte un mesaj clar, ori dumneavoastră nu ați consumat suficientă apă pentru ca să înțelegeți mesajul respectiv. Dacă nu consumați suficientă apă, creierul nu mai funcționează corespunzător. Mare atenție studenților și elevilor și alți oameni care sunt angrenați în studii intensive. În momentul în care noi învățăm, ce facem? Uităm și de masă și de apă. Cine mai aduce aminte de apă? Nu? Nu trebuie să faceți așa. Dacă aveți examene, neapărat vă puneți apă ca să beți apă din belșug. Creierul astfel va funcționa la capacitate maximă. Pentru că lipsa apei conduce la oboseală, dureri de cap și scăderea capacității de concentrare. Este prezentă o stare de nervozitate. Așadar, de asemenea, dacă sunteți într-un comitet sau altceva și vedeți pe cineva nervos deosebit de tare, faceți un bine, vă rog frumos, și dați un pahar cu apă. Nu vă gândiți ce mare beneficiu îi faceți acelui om. Sau dacă dumneavoastră sunteți nervos, începeți să vă enervați peste măsură, beți un pahar cu apă și o să vedeți beneficiul. Pierderea sau lipsa a doar 1-2% din apa corporală provoacă scăderea performanțelor mentale și fizice. Și apare confuzia. De asemenea, mare atenție și pentru șoferi. De fiecare dată când vă urcați la volan, vă rog frumos să vă luați apă. Nu sucuri, nu știu de care, răcoritoare și așa mai departe, apă curată, da? Vom vedea imediat și de care apă. După cum spuneam, dau insomnii sau somn superficial. Și de aici, când cineva nu doarme bine, nu poți să te înțelegi cu el, vă spun eu. Și am să vă dau un exemplu foarte potrivit, cred eu. Această doamnă, Sara o cheamă, în vârstă de 42 de ani, a avut dureri de cap ani de zile și probleme cu digestie, după cum spuneam. După ce a consultat un medic nutriționist și un medic neurolog, i s-a recomandat să consume 3 litri de apă pe zi. A început să consume această cantitate de apă și după 4 săptămâni observați cum arată tenul ei. Îi spuneau apropiații, înainte de a începe să consume apă, zice, Sara, parcă arăți de 50 ceva de ani. Nu știu ce-i cu tine, ai cearcăne, riduri, pielea se încrețește din cauza lipsei
apei apar ridurile și așa mai departe. Zice, ce-i cu tine? Ești obosit așa permanent. Tu ce-a mers în medic și a făcut această cură de 4 săptămâni cu apă și după ce au văzut-o din nou colegii, zice, Sara, ai mai întinerit cu 10 ani. Deci în loc de 42 de ani cât avea, acum îi dădeau 32. Merită să consumăm sau nu apă? Da. Să mergem mai departe. Să aflăm acum când se bea apa. Că are rostul ei. Nu putem să bem așa în continuu. Dă-i apă acolo. Că uite ce important este. O să fiu frumos, o să fiu sănătos, veșnic, tânăr. Dă-i cu apa cât cuprinde, nu? Hai să vedem. Când se bea apă? Imediat la deșteptare, 2-3 pahare cu apă. Dacă nu puteți să beți 2-3 pahare, măcar un pahar, dar neapărat. Nu puteți, nici eu n-am putut. Dar vă spun că după ce am făcut studiul ăsta, am putut. Am văzut cât de important este apa, domnule, și n-am știut. Îmi venea să... nu știu ce să-mi fac. Cu 30 de minute înainte de masă. Cu o oră și jumătate sau 2 ore după masă se bea apă. Mare atenție! Și o oră și jumătate înainte de culcare. Pentru a nu risca să facem anumite drumuri în timpul nopții și astfel să ne stricăm somnul. Dar trebuie să ne odihnim bine. Nu avem nevoie să facem mișcare noaptea. Mișcare se face dimineața și ziua. Nu se va consuma, din nou accentuez acest lucru, nu se va consuma apă imediat după masă sau în timpul mesei. De ce? Pentru că apa consumată în timpul mesei diluează saliva și secrețiile digestive și ale stomacului și încetinează digestia. Corpul oprește digestia pentru ca să absorbe apă. Și spuneți-mi dumneavoastră ce se întâmplă cu o hrană, un aliment, care stă în mediul umed la 36,5 grade Celsius. Mai mult timp. Ce se întâmplă cu el? Se strică, fermentează. Și oricât de sănătos am mâncat, dacă bem apă în timpul mesei, ne face rău. Pentru că acele alimente, dacă fermentează în stomac, se strică, nu mai e de niciun folos organismului, ci ne intoxică mai degrabă. Neapărat să consumăm apă înaintea și în timpul unui efort fizic intens. Dacă mergem la o plimbare, nu știu ce excursie, pe munte, neapărat să avem apă cu noi. Nu se concepe altceva. În timpul unui efort intelectual intens, de asemenea să consumăm apă din belșug. Și acum trecem la următorul punct. După cum vă spuneam, cum să fie apa bună de băut? Cum să fie apa? Temperatura optimă pentru consum între 12 și 15 grade Celsius. Deci trebuie să fie o apă rece, dar nu foarte rece, adică de la frigider, între 2 și 8 grade. De ce? Pentru că spunea doctorul Călin Mărginean într-o prezentare, a consumat în tot timpul liceului numai apă de la frigider. Nu a răcit. Nu a răcit deloc. Nu a avut nicio problemă cu răceala, cu bronșita sau cu altceva, dar a făcut un ulcer de toată frumusețea. A făcut ulcer. Deci, dacă consumăm apă rece și mare atenție, și mai rece, adică, ce mai consumăm noi? Înghețata, bun înghețata, nu? Mai ales pe căldură, dar dacă consumăm și mai rece, deci înghețata, aceasta blochează pereții stomacului. Corpul va trebui să încălzească conținutul, vă dați seama, de la minus cât are înghețata, câteva grade la plus 36,5 grade Celsius, pentru ca să fie bună pentru organism. Stă acolo și colac peste pupuză, cum mai spunem, mai conține și multe iouri periculoase, dintre care E102, care este cancerigenă. Da, mâncăm înghețată. Mare atenție! Apa să fie plată
apă cu minerale. De regulă pe la noi, când zicem apă minerală, de care zicem? Apă carbogazoasă, adică cu acid. Aia e apă minerală. Nu e adevărat. Apa trebuie să conține minerale, da? Apă minerală să fie, adică minerale, nu carbogazoasă. Adică să aibă calciu, magneziu, zinc, siliciu, seleniu, fosfor și așa mai departe. Să aibă un pH ușor alcalin, adică mai mare de 7. Vă uitați pe etichetă sticlelor cu apă și o să vedeți, acolo scrie, nu la toate, dar la marea majoritate eu am verificat, cât are pH-ul apă. Deci trebuie să fie ușor alcalină. Acum, avem o mare problemă cu acest punct. Conținut de nitrați sub 5 mg la litru și nitriți sub 0,05 mg la litru. O foarte mare majoritate din sursele de apă, mai ales că spunem mergem la țară și, domnule, aer curat, apă curată. Mai ales, așa, apa este contaminată cu nitrați și nitriți. De la fertilizatoarele cu azot puse la plante și toate îngrășămintele, în pânza freatică se infiltrează aceste substanțe cu nitrați și apa este contaminată. Și ce se întâmplă? Dacă un copil mic îi se dă un consum de apă cu o concentrație de 40-60 de mg la litru de nitrați, poate să fie fatal, adică să moară. Se întâmplă acel sindrom numit baby blue, adică copilul se învinețește. De ce? Pentru că odată intrat în organism, nitrații se transformă în nitriți, care blochează hemoglobina care transportă oxigenul și se transformă în altfel de hemoglobină care nu mai poate transporta oxigenul și astfel celulele din lipsă de oxigen ce fac? Mor. Noi nu murim pentru cei mai adulți pentru că suntem mai puternici, dar să nu vă gândiți că nu ne afectează și pe noi. Randamentul intelectual este scăzut și la noi și poate da și alte probleme. Așadar, mare atenție la conținutul de nitrați. Atenție, dacă fierbem apa, să știți că nitrații nu dispar, ei rămân în apă, pentru că nu sunt microbi, ci sunt substanțe chimice. De asemenea, să nu fie contaminată cu virusuri, bacterii, ouă de paraziți. Deci, nu este să nu consumăm astfel de apă. Să nu se consume apa de la robinet ce conține așa numitul clor, dacă este posibil. Clorul este o substanță alergizantă și poate da în timp probleme la ficat. Dacă este posibil, da? De asemenea, nu consumăm apă distilată, fiind drastic sărăcită în minerale. Nu mai are nici microbi sau alte ceva, dar nici bune nu mai are. Cum să fie, mergem mai departe, despre ambalaj. Ambalajul ideal în care să păstrăm apa de băut este mai întâi ceramica, urmată îndeaproape de sticlă. Noi utilizăm, fiind la largă răspândită, recipientele din plastic, bidonașele. Dacă le folosim pe acestea, mare grijă să nu le expunem la căldură, să nu le lăsăm apa în soare sau lângă o sursă de căldură. Atenție, din nou, setea nu este un indicator corect și fidel pentru un aport lichidian. De multe ori zicem, de ce să beau apă? Dacă nu mi sete, dacă nu mi sete, nu contează. Ții sete, nu îți este sete, bei apă. De ce? De regulă, la o scădere a proporției apei în organism de 0,8% apare sete. Dar dacă nu consumăm apă imediat atunci ca să ne potolim setea, aceasta poate să dispară. Așa după cum vă spuneam, creierul emite un hormon care reține apa în corp și apoi o să bem apă din ce în ce mai rar. Nu ne mai este sete din ce în ce mai rar. Deci nu este sete, nu este sete, bem apă câtă trebuie. Am auzit cu toți această declarație. Pentru o viață sănătoasă, ce faceți?
beți minim 2 litri de lichide pe zi. Lichide fiind ce? Orice, nu? Păi, da. Toată lumea înțelege prin lichide poate să consume orice. Adică băuturi carbogazoase, așa zise răcoritoare, așa nu dau exemple că de asemenea energizante, băuturi alcoolice și așa mai departe. Băuturile industriale îndulcite, băuturile alcoolice și energizante nu hidratează. Doamne, dar ne răcorim cu nu știu ce, o cola, o fanta, o nu știu ce. Ne răcorim și noi, că doar scrie băutură răcoritoare. Nu? Acestea nu hidratează. Ba dimpotrivă, scot apa din celulele corpului, îmbolnăvindu-ne și accelerând procesul îmbătrânirii. Și nu-i așa? Ne mai ispitește câteodată diavolul și mai bem și noi. Din când în când, așa îți vine o poftă de o sticlă din aia de număr. Atât în sănătate, cât și în boală, apa curată este una dintre binecuvântările de căpetenie ale cerului. Folosirea corectă a acesteia aduce cu sine sănătate. Este băutura pe care Dumnezeu a oferit-o pentru ca animalele și omul să-și stingă setea. Băută în cantități suficiente, ajută la acoperirea necesităților organismului și ajută corpul să se împotrivească bolilor. Dacă ascultăm de acest sfat al lui Dumnezeu și consumăm apă curată, potabilă, Dumnezeu ne va ajuta și ne va da o sănătate de invidiat. Vă spun, dacă va trebui să cumpărați apă, pentru că nu aveți o sursă sigură de apă curată, nu este o investiție prea mare. Pentru că sănătatea este mult mai scumpă decât apa. Și dacă vă prețuiți sănătatea mai mult decât apa, chiar vă permite să vă cumpărați și apă ca să beți o apă curată. Și, după cum vă spuneam, o mică bibliografie. Cam am ajuns la final. Nu știu, a trecut 30 de minute? Da? Sau nu? Nu sunteți siguri? Ce să vă mai spun? Vă mulțumesc mult pentru atenție. Sper că aceste informații să vă fi fost de folos. Și vă mai spun un lucru. Sunt convins că după ce ați auzit această mică prezentare, cu toții o să începeți să beți apă. Însă mare atenție la o ispită grozavă, pentru că ispita nu este să începeți să beți apă, ci să vă țineți să o beți. Vă spun că marea majoritate, după o săptămână, două, va reveni la vechiul stil de viață. Va consuma o săptămână, două apă câte trebuie, dar apoi iar va reveni cum știe el. Asta este o ispită grozavă și vă invit și vă rog să vă luați hotărâre, să consumați suficientă apă curată de băut, chiar dacă vă este sete, chiar dacă nu vă este sete. Nu uitați, apa este viață. Consumați viață. Amin.